tu ce faci cu surplusul de mâncare? Doar în București sunt peste 5.000 de persoane care s-ar bucura să primească ce tu arunci, iar proiectul The Dump Store vine în ajutorul tău. Mai multe despre acest subiect îți spune Simina Dima, Managing Director la Tribal Worldwide. The Dump Store este primul magazin virtual de unde nu vrei să cumperi nimic. Practic ne-am inspirat de la o realitate cu care sunt absolut convinsă că sunteți familiarizați, și anume aceea a oamenilor străzii care își aprovizionează cele necesare din tomberoane. Ne-am pus această întrebare, cum ar fi viața noastră a tuturor dacă în loc de coșul de cumpărături ar trebui să ne facem cumpărăturile din coșul de gunoi, și așa s-a născut acest The Dump Store. Este practic un magazin virtual unde cei dornici pot dona pentru oamenii străzii, însă pot deveni și ambasadori ai cauzei, ajutându-ne cumva să le schimbăm povestea în mai bine. Campania e ceva mai amplă, în afară de partea aceasta online, unde ne spunem povestea, unde atragem atenția asupra cauzei. Ne-am parteneriat cu un lanț de supermarketuri, unde vom scoate la vânzare efectiv aceste produse din The Dump Store, care sunt pe bune produse scoase din tomberon, pe care oamenii le vor putea cumpăra fictiv, așa încât să doneze către cauza noastră, și sperăm în curând să putem să donăm și alimente pentru aceeași speță.